Dumnezeul meu, Mântuitor, care m-ai izbăvit de sub puterea întunericului și m-ai strămutat în împărăția credinței tale, ajută-mă tu când cele lumești mă pun la încercare și dă-mi astăzi ținere aminte de cuvintele tale, căci tu ai spus, Doamne, iată că robii mei vor mânca, iar voi veți fi flămânzi. Iată că robii mei vor bea, iar vouă vă va fi sete. Iată că robii mei se vor bucura, iar voi vă veți rușina. Cinstit fie Domnul Dumnezeul meu, Cel care nu mă lasă singur pe drumul meu. Amin. Dumnezeule Părinte, izvor al meu de bunătate și de sănătate și de putere sufletească și de vrednicie, mă plec acum înaintea chipului Tău cel Sfânt și Te rog, într-o neputință și sărăcia mea, să deschizi stavilele cerului și să pogori asupra mea bunătățile îndurării tale. Nu sunt mereu cu inima limpede, Doamne, căci cele lumești mă fac să calc uneori cuvântul Tău. Și pentru aceasta îți cer acum ție să-mi dai putere pentru căință tare și adevărată și să speli sufletul meu de orice întinăciune. Îndură-te de mine, Tată Ceresc, și ajută-mă. Strică cugetele mele cele rele și în locul lor luminează-mi mintea și inima ca să pot petrece darul vieții pe calea cea bună și plăcută ție. Și de-mi e dat să vărs lacrimi pentru a mă curăți de toate cele rele, atunci fie, Doamne, voia Ta, căci vreau să mă luminez cu poruncile Tale, să le țin pe ele minte mereu și să le păzesc cu sfințenie. Stai lângă mine în fiecare ceas al zilei și al nopții și veghează asupra mea. Nu mă părăsi în nicio clipă și mângâie-mă așa cum Tu îi mângâi pe cei pe care îi iubești. Și nu uita, Doamne, nici pe aproapele meu și nu lăsa pe niciun creștin să simtă amărăciunea sau întristarea, căci acestea sunt capcane viclene ce slăbesc gândurile curate. Așa că ține-i mereu cu credință tare și cu bucurie în suflet pe toți cei ce Te caută pe Tine. Tu ești salvarea și mântuirea mea, Doamne, și numai la Tine mă închin. De acum și până în veacul veacurilor. Amin. Doamne, am nevoie de Tine în fiecare zi și în fiecare clipă, așa că Te rog, privește-mă cu îndurare, iartă-mă și îndreaptă-mi neputința în fiecare zi și în fiecare clipă. Întărește voința mea ca să muncesc și să nu mă cârtesc. Luminează mintea mea ca să cred și să nu mă îndoiesc. Și ușurează, Doamne, inima mea ca să iert și să nu învinuiesc. În fiecare zi și în fiecare clipă. Amin. Împărate, Doamne, călăuzește-mi Tu gândurile și simțămintele mele, cele din toate faptele
și cuvintele mele. Nu mă lăsa să uit, Doamne, că în fiecare zi și în fiecare clipă și încă în fiecare întâmplare neașteptată, toate vin de la Tine și toate sunt din voia Ta. Vreau, Doamne, ca înconjurat fiind de harul Tău cel sfânt, să întâmpin cu suflet liniștit toate cele pe care ziua de mâine le va aduce, căci mă predau de acum cu totul voii Tale. Vreau, Doamne, să am putere din puterea Ta pentru a purta cu încredere și cu credință osteneala zilei și toate întâmplările ce mi se dau să întâmpin. Vreau să nu mai calc cuvântul Tău, Doamne, și astfel să mă pot ruga, să pot nădăjdui, să pot crede, să pot iubi, să pot răbda și să pot ierta toate într-un numele Tău. Dă-mi, Doamne, înțelepciune de a mă preda cu totul Ție. Dă-mi povățuire și ajutor ca în fiecare ceas și în fiecare clipă să Te port în suflet și astfel, chiar de voi primi încercări, sufletul să-mi fie liniștit și cu credință tare că peste toate ești numai Tu, iar de nori negri se vor îngrămădi asupra mea. Spulberă-i, Doamne, și îngrijește de soarta mea și nu lăsa să mă mai întristez din pricina celor lumești, căci Tu ești ajutorul și mântuitorul meu și Ție îți aduc mărire și slavă pe veci. Amin. Prea sfinte și prea nevinovate, Mântuitorule, auzi-mi suspinele mele și pleacă Tu, Doamne Dumnezeul meu, urechea la rugăciunea mea. Stăpâne și Tată Ceresc, nu mă trece cu vederea pe mine Cel ce îți cere ajutor și nu mă lepăda pe mine de la mila Ta, ci înțelepțește-mă și învață-mă și nu te depărta de la mine. Fii-mi Tu mereu mângâietor și ocrotitor, căci mă predau acum cu totul milostivului Tău acoperământ. Îndreaptă-mă la o viață lină și fără de supărare față de aproapele meu și dă-mi smerenie ca să mă pot căi de toate păcatele mele. Prea bunule și grabnice apărătorule, acoperă-mă cu bunătatea Ta. Apără-mă de vrăjmașii văzuți și nevăzuți și îmblânzește Tu inimile oamenilor răi. Dă-mi să miros neveștejita floare a nevinovăției și curăției Tale și nu mă lăsa să mai alunec în neputință. Iartă-mi patimile trupești și rătăcirile inimii și luminează Tu ochii mei sufletești ca să văd calea adevărului Tău și întărește-mă cu harul Duhului Sfânt ca voința să-mi fie mereu spre împlinirea poruncilor Tale și astfel să mă văd vrednic de împărăția Ta și îndreptățit la strașnica judecată a Fiului Tău, căruia slavă îi înalți.
acum și pe veci. Amin.